16 GB de RAM. Pentru asta plătești. Baterie 6660 de mAh și asta e cu încărcare rapidă. Deci 112 GB de stocare. Deci, pe lângă faptul că are 16 GB de RAM, mai are și acest RAM turbo. Bine, nu are aceeași viteză, dar ai UFS 4.1 și atunci el poate să ajungă la un echivalent, să zicem, de 32 de GB de RAM, folosind și SSD-ul. Dar asta este partea cea mai șmecheră. Asta e una dintre cele mai mari baterii puse pe un telefon cu încărcare rapidă pe un telefon care are grosimea asta. Am luat noi deja de câteva zile și nu reușesc să mă conving pe banii mei să fac switch-ul de la V5 la V6. Deși Honor Magic V6 chiar este cel mai bun pliabil din lume la momentul ăsta și eu cred că o să fie bestseller pentru oricine caută un Android pliabil în 2026-2027. Dar de ce zic toate lucrurile astea? Pentru că telefonul ăsta, așa cum îl vezi, costă mai mult decât anul trecut, decât versiunea de anul trecut, decât Magicul V5. Și nu este cu mult mai bun, m-am uitat inclusiv la toate comparativele de specificații. Pur și simplu, nu este cu mult mai bun. Și nu pentru că producătorii au nebunit. Eu cred că cineva ne-a furat upgrade-ul și nu e Honor, nu e nici Samsung, nu e nici Apple. E toată industria asta care a băgat un aspirator uriaș în piață și trage din ea de siliciu, de tot ceea ce compune un telefon de succes. Dar înainte de orice trebuie să fac testul ăla. Fii atent, uite un pic la chestia asta. Care dintre astea două e la nou? Vezi că... Ăsta zice că e nou, ăsta pare un pic folosit, nu-mi dau seama. Ai văzut? Este foarte greu să dai seama. Da, ăsta este Honor Magic V6 și despre el o să vorbim astăzi pentru că tocmai ce se lansează. Azi nu vreau să fac un simplu review. Astăzi vreau să facem o mică disecție, dacă vrei. Și la final vreau să înțelegi de ce într-un an ca 2026-2027 nu voi mai vâna doar specificații pure. O să vânez valoare dincolo de preț. Așa că, hai să începem cu cifrele, că teza asta a mea fără cifre e doar o opinie de pe net. Prețul mediu al unui telefon în 2026 a urcat la un record absolut. Știi cât e un telefon mediu pe planetă? $523. În același timp, livrările au scăzut cel mai abrupt din ultimul deceniu, iar memoria din telefoane s-a scumpit cu aproape 70% într-un singur an. De aceea o să zic, hai să follow the money. De ce? Din cauza AI-ului. Memoria specială care alimentează centrele de date pentru inteligență artificială se face din aceleași plăci de siliciu ca memoria din telefonul tău. Da, ai auzit bine, numai că un singur chip de memorie pentru AI mănâncă de vreo 3 ori cât intră în ăsta, decât intră într-un telefon altfel care nu este ieftin. Deci, care e mecanismul? Hai să o luăm așa pe rând. În primul rând, Nvidia vinde deja cu miliarde în avans pe un an și blochează producția pe un an, pe mai mulți ani. Apoi, telefonul tău trece la coadă, iar fabricile, fiind business-uri, o să trimită plăci, wafere, acolo unde marja e mai mare, spre inteligența artificială și aici partea perfidă. Nu plătești mereu mai mult pe etichetă. Uneori plătești la fel, dar primești mai puțin. Deci s-ar putea să primești telefon cu mai puțin RAM, mai puțină stocare. Telefonul de buget, care anul trecut părea foarte bun, ți-aduce aminte că toți spuneam că telefoanele de buget deja sunt foarte bune, anul ăsta o să dispară. Nu sunt eu paranoic. Spre exemplu, Carl Pei, tipul de la Nothing, a spus-o public. Ori ridici prețurile cu 30% și peste, ori tai din specificații. Modelul acela cu care ne-am tot obișnuit noi, că primești din ce în ce mai multă valoare pe bani mai puțini, a murit în 2026. Deci, ăsta este primul capăt al aspiratorului de care zic eu, trage de siliciu. Al doilea capăt e mai mare. Ăla trage de bani. Și hai să-ți arăt cel mai ciudat carusel financiar din istoria recentă. Nu știu dacă urmărești bursa, dar e important și pentru telefoane. Uite, Nvidia investește o sumă uriașă în OpenAI. OpenAI ia banii aia și cumpără, ce crezi? Chipuri Nvidia, după care Microsoft deține în jur de un sfert din OpenAI și sunt și ei principalul furnizor de cloud. Deci banii de cloud se întorc în chipuri. Uite așa. Amazon bagă miliarde în Anthropic, iar Anthropic folosește cloud-ul de la Amazon. OpenAI e o felie din AMD, iar AMD, ce crezi? Primește comenzi de la OpenAI. Deci ce se întâmplă? Aceleași 6 companii mari sunt în același timp furnizori, clienți și investitori, dar și avocați și directori de PR la propria lor poveste. Banii se învârt în cerc. Și asta face creșterea de pe bursă să pară mai mare decât e. Și nu zic doar eu chestia asta.
o zice mai nou toată lumea în industrie. Sunt tot felul de fonduri care spun clar că acest aranjament ne tot aduce aminte de bula internetului când companiile se investeau una în cealaltă. Problema care e cu bulele de genul ăsta? Că dacă un singur nod o să încetinească, toate o să încetinească și în cele din urmă o să prăbușească în capul nostru. Dar hai să fim corecți, că de-aia suntem aici. Numai povestea asta are și o parte bună. Cei care spun că trebuie să mergem în așa înainte, zic că nu e o schemă, că așa funcționează piața. Calculul e atât de scump și chipurile sunt atât de greu de prins încât companiile nu mai dau doar comenzi, își blochează aprovizionarea prin finanțare. Deci nu e nici alb, nici negru. E un pariu uriaș pe viitor pe inteligența artificială. Întrebarea e cât de mare e prăpastia dintre cei care cheltuie și cei care câștigă. Pentru că prăpastia se mărește din ce în ce mai mult. Cei de la OpenAI au făcut venituri de vreo 13 miliarde de dolari într-un an, dar câte cheltuieli au de gând să facă? Ei zic că fac 1400 de miliarde. Aș putea să vorbesc o grămadă despre cum circulă banii în industria asta, dar mai e o chestie care ne afectează pe toți. Centrele alea de date. Sunt tot felul de centre de date, spre exemplu, inclusiv în Europa, în Marea Britanie, în Norvegia, care vor fi amânate, iar Oracle, spre exemplu, un mare operator de astfel de centre, își amână investițiile și dă oameni afară. Deci încep să apară problemele, pentru că sunt tot mai multe companii de infrastructură care, odată ce banii ăștia se duc în alte părți, nu mai au bani de investit și nici nu pot să mai țină oameni. Iar acum aspiratorul ăsta de bani ajunge în piața publică și prinde tot ce merge. SpaceX a listat deja pe 12 iunie, după prima zi de tranzacționare valora în jur de 2 trilioane, 2000 de miliarde de dolari. Și nu mai înseamnă doar rachete, ca înghițit și XAI, partea de inteligență artificială. Deci ai un singur colos care se ocupă de spațiu și AI și o să înghită probabil și Tesla. La o săptămână după, 2 giganți au depus actele pentru listare. Le zicem deja giganți, nu? Anthropic pe 1 iunie, la o evaluare de aproape 1 trilion, 965 de miliarde, iar OpenAI pe 8 iunie. Deci dacă le pui cap la cap, avem listări de aproape 4 trilioane de dolari. Cel mai mare grup din istorie. Nu știu de unde o să scoatem cash, piața o să scoată pentru ei. Mai sunt niște explicații prin piață care zic că OpenAI ar putea să amâne listarea pentru că nu sunt destui bani, dimpotrivă. E chiar mai dur decât crezi. OpenAI poate să-și amâne listarea pentru anul viitor, cică, pentru că au privați care bagă în ei bani cu sacul. Au mai atras peste 100 de miliarde într-o rundă privată. Practic, undeva la 122 de miliarde de dolari au venit de la oameni cu banii la teșcherea să-i bage în firmă pe privat, înainte să ajungă pe bursă. Deci, nu este doar că este totul exagerat de scump, apare nu e destul de ieftin pentru toți investitorii care vor să-și bage banii. Și care e riscul? Toată construcția asta stă pe un pariu, pe o presupunere că veniturile din viitor o să explodeze ca să prindă din urmă toate cheltuielile astea. Acum, dacă veniturile alea nu o să vină, încă o dată, bucla se rupe și atunci tot o să rămână în aer. Și probabil că te bucuri și o să zici, o să ne luăm și noi telefoane mai ieftine, n-aș băga mâna în foc, că nu o să fie o aterizare lină. Nu sunt vorbele mele, încă o dată. Unul dintre părinții AI-ului a avertizat deschis că laboratoarele riscă o explozie de bulă. Deci, ca să adunăm toată chestia asta, industria, pe de-o parte, trage de siliciu ca telefonul tău să fie mai scump și nu mai bun. Trage capitalul ca toată piața să stea pe bani care se învârt în cerc și își vând povestea către public chiar acum înainte să se vadă dacă le iese sau nu. Pentru că încă nu le iese. AI-ul este foarte bun, dar nu este încă genial, nu este înlocuitorul de oameni. Așadar, pentru noi care vrem niște telefoane mai bune în 2026, pe ce pariem? Eu am răspunsul meu. Când toată lumea aleargă anul ăsta după hype, după AI și toate șmecheriile astea, pariul meu rațional nu e pe povestea cea mai zgomotoasă, eu cred că este pe lucrul care livrează valoare, care ține. Și de aici intră în discuție un telefon ca acest Honor Magic V6. Pare că am pregătit totul pentru el, dar te provoc să găsești contraargumente. Uite, de ce este telefonul ăsta un exemplu bun? Pentru că face exact ce ar trebui să facă de fapt industria asta, nu ce face în momentul ăsta. Într-un an în care toată lumea scumpește, Honor, cel puțin până la momentul ăsta, că n-am prețurile oficiale la momentul la care eu îi fac primele impresii, ei zic că cel mai probabil o să-și mențină prețul. M-am uitat un pic la V5, dacă îl găsești pe stoc, apropo, are preț de telefon nepliabil. Da, l-am găsit undeva pe la vreo 1300 de euro cu TVA inclus. În China costă fix cât modelul de anul trecut. Deci asta este prima veste bună. Ăștia încă nu au ridicat prețul cu 30%. Nu știu cum fac chestia asta, dar, încă o dată,
un upgrade, un telefon mai nou, în 2026, cu prețul de anul trecut, este deja un discount de 30%, nu? Fără să te gândești. Și chestia asta o să lovească foarte puternic în Samsung, care începe de la 1700 și se pare că o să sară de 2000 cu următorul lor pliabil. Și chestia asta nu este o jucărie ieftină. Încă o dată, telefonul pe care îl vezi aici este cel mai bun pliabil pe care îl poți cumpăra acum. Are 4 mm desfăcut, 219 grame, rezistent la apă și praf la nivel IP69, cea mai mare baterie de pe orice pliabil. Sunt specificații un pic mai bune decât anul trecut. Are și cea mai bună cameră de pe un pliabil din afara Chinei. Iar piesa care contează cel mai mult în discuția noastră, au în sfârșit 7 ani de update-uri. Pentru un telefon, încă o dată, care costă cât un laptop, 7 ani înseamnă că nu-l arunci după 2-3 ani. O să-l și amortizezi, că de acum rezistă mult mai bun și balamaua este mult mai rezistentă. Are valoare. Nu e doar un hype care se evaporă. 16 GB de RAM. Pentru asta plătești. Baterie 6660 de mAh și asta e cu încărcare rapidă. Deci 112 GB de stocare. Deci, pe lângă faptul că are 16 GB de RAM, mai are și acest RAM turbo. Bine, nu are aceeași viteză, dar ai UFS 4.1 și atunci el poate să ajungă la un echivalent, să zicem, de 32 de GB de RAM, folosind și SSD-ul. Dar asta este partea cea mai șmecheră. Asta e una dintre cele mai mari baterii puse pe un telefon cu încărcare rapidă, pe un telefon care are grosimea asta. Eu nu sunt la prima experiență cu telefoanele astea, eu chiar trăiesc cu ele în buzunar, fără husă. Și l-am avut și pe ăsta în rucsac și prin buzunar în ultima perioadă, deși daily driver-ul meu este așa ceva, sunt conștient că unii oameni așteaptă așa ceva pliabil, o să-l vedem probabil în toamnă, însă nu toată lumea vrea un iOS. Sunt mulți oameni care vor doar pur și simplu un Android. Și s-ar putea să mă întorc pe Android pentru el. De ce? E o surpriză când te uiți la el din toate punctele de vedere. Ăsta intră în orice buzunar, înainte de orice, pur și simplu. Și poți să-l deschizi cu o mână, dacă forțezi așa, eu cred că o să ai nevoie de două, dar nu e perfect încă, nu? Muchile sunt mai pătrate decât pe V5, mie îmi place mai tăiat, mai drept și se simt totuși un pic mai colțuroase în palmă, ai un pic mai mult grip. Te obișnuiești, dar am observat chestia asta, asta este principala diferență față de generația anterioară. Bateria e capitolul însă care m-a dat pe spate. De acum, nu doar că mai ține o zi, o ține fără probleme. Ține mai mult decât ținea pentru că au îmbunătățit și bateria și partea de încărcare. Ce consumă cel mai mult la telefoanele astea? Dacă navighezi cu el și dacă faci poze și filmări. Ecranul mare era deja bun pentru multe chestii. Poți să stai seara, poți să te uiți la filme, 4K, bla bla bla. O să mănânce procente mici un singur film. O oră de joc, în jur de 15%, un film 4%. Asta nu mai e baterie depliabilă, e practic o baterie de powerbank cu un telefon în jurul ei. Și încă o dată se încarcă rapid, chiar și fără încărcătorul lui, că nu are în cutie. Tocmai de aceea este momentul să vă recomand gb.ro, unde avem încărcătoare care le încarcă repede pe astea. Și apropo, încărcătoarele noastre merg inclusiv cu încărcătorul lor wireless, pe care ăsta se încarcă repede, uite cam așa. Ăsta este încărcător rapid de la Honor cu ventilator. Te mufezi cu încărcătorul de la GB și ce mișto e OLED-ul ăsta. Foarte șmecher. 50 de W pe wireless. În condițiile în care telefonul are deja 58%, ăsta se încarcă cu 50 de W pe wireless, pentru că pe cablu poate să urce și la peste 80 de W. Practic poți să-l încarci la peste 70% în mai puțin de jumătate de oră. Și dacă te duci în Ultra Power Saving Mode, eu așa am folosit pe munte. Îți adaugi alea câteva aplicații. Faza care este că aplicațiile pe care ți le adaugi funcționează ca și cum telefonul nu ar fi în power saving. Adică tu în momentul ăsta o să ai baterie și o să țină blană, dar aplicațiile pe care le-ai pus aici funcționează de parcă telefonul nu ar fi în power saving. Asta este șmechiria. Și de aia când călătorești, spre exemplu, dacă vrei îți mai adaugi aici WhatsApp-ul, navigația, spui Google Maps-ul, un browser și altceva nu-ți trebuie. Și poți să le folosești doar pe astea. Într-un fel, poate fi și un fel de do not disturb foarte șmecher. Știi modul ăsta de Ultra Power Saving Mode? Că îți pornești doar aplicațiile care vrei tu și restul n-au cum să te bingăne. Și când vrei să ieși, 3-4 secunde și ești înapoi în meniul în softul complet.
Recomandarea mea, la cât de mare e bateria, ca să păstrezi maximum capacity cât mai mult timp, te duci aici și pui la 80%. Uite o chestie care îmi place. Poți să-i dai bypass charging când bateria este suficient de încărcată. Dacă e la priză, dacă îl folosești legal la priză, nu va încărca bateria, ci se va duce curentul direct în procesare. Știi la ce folosește chestia asta? Trebuie să spună Waze charging. Tu când folosești telefonul în mașină, să zicem că pui telefonul în bord și vrei să folosești navigația, la majoritatea telefoanelor, aproape toate, tu mufezi telefonul ca să nu se descarce, încarci bateria și bateria este descărcată în timp real de Waze. Ei bine, aici poți să setezi, să practic ca Waze-ul, navigația, să folosească direct curentul de la priză și nu mai forțezi bateria. Cel mai mare dușman al bateriei tale este încărcarea asta foarte agitată, în care încălzești foarte mult bateria și tu încarci și descarci în același timp, știi? Asta este o problemă. Apoi camera. O să faci poze cu el și nu prea. E mai degrabă un telefon de productivitate, dar pentru prima dată avem un pliabil la care nu mai trebuie să car după tine încă un telefon în celălalt buzunar pentru poze mai bune. La capitolul ăsta, apropo, cei de la Honor pregătesc inclusiv o cameră robot phone, o chestie de genul ăsta. Va fi un telefon cu cameră robotică pe care l-am văzut în China. Sunt tare curios cât de mare va fi diferența acolo, pentru că tot mai puțin filmăm și pozăm, dar pe ăsta ai acum tot ce trebuie. Și hai să-ți explic un pic care-i treaba. În primul rând ne interesează zoom-ul. Telefonul ăsta prinde de acum detalii destul de serios, iar afară în soare, stratul ăla antireflex chiar își face treaba. Poți să filmezi în lumină directă, fără să te chinui să vezi ecranul, apropo, în timp ce filmezi. I-am dat 4K 60 și 4K pe wide, 1x, 2x, 3x, pe care intrăm pe digital. 13, 15x, dacă vrei 4K. Ce-mi place este că nu se simte diferența de calitate la culori între 0.6 și 1x. Foarte mică diferență. Ultra-wide a fost adus aproape de calitatea camerei principale. Deși se folosește destul de mult crop și din senzor aici, dar totuși am o cameră periscopică aici. Destul de competentă. Așa mă văd și mă aud de pe camera frontală din interiorul telefonului, care are și un 1x, un crop pe senzor. Asta e dacă vrei să te filmezi în format de selfie și asta este lumină naturală, dar împotriva luminii, cam asta e ceea ce obții. Așa arată camera frontală de pe ecranul exterior, așa se vede și se aude și cam asta e maximul posibil pe care l-am obținut împotriva luminii de pe camera aia. Însă, împotriva soarelui muncesc și astea foarte greu, dar măcar pot folosi, da, uite câtă procesare, vezi? Asta mă vede un pic mai bine. Este cel mai nasol mod în care poți să filmezi, să stai cu spatele efectiv la soare și să vezi dacă telefonul te poate filma. Asta e maximul posibil pe care l-am scos de pe camera, însă de pe spate. În rest, la lumina zilei, toate telefoanele sunt foarte bune. Partea de teste de cameră o să le las pentru un review detaliat. Eu sunt doar la un prim contact destul de limitat ca timp. La cotă, uite, te provoc pe tine să-mi zici dacă o mai vezi. Este aproape invizibilă. Trebuie doar să fie stins și doar într-un anumit unghi poți să o mai vezi. Însă, dacă dau cu degetul, cu ecranul țins încă o dată pe negru, abia o mai văd. Dar este încă acolo și nu va dispărea prea curând. Îi mai pasă cuiva? Nu cred. E discretă, da? Numai că încă o dată, o să o mai simți doar la deget. Iar Samsung, apropo, și Oppo au ajuns așadar din urmă Honor, care rezolvase chestia asta încă de acum 2 generații. Deci, ecranul ăsta, așa de bun, nu mai e cel mai bun din clasă, cum era pe generațiile trecute. Și 2 chestii totuși care mă enervează. Husa aia din cutie, apropo, hai să vă arăt. La prima vedere, chestia asta pare o idee foarte bună. Asta este un inel. Ca să poți să-l pui așa. Dar zi tu cum îl pui. Trebuie să tot îi cauți poziția, să-l ții așa, numai că nu poți să-l ții așa, că te tai la deget. E ca o protecție de cameră care știe să facă și altceva. S-ar putea totuși, ca în avion, să faci asta. Măcar atât. În rest, doar cablu de încărcare, nu avem altceva aici. Dar în rest, husa asta, zi tu, ce protejează exact? Că dacă îi dai pe canturile astea, vezi? Da. Îi protejează un pic balamaua, chestia asta se prinde magnetic, asta arată fain. Probabil că e pentru camera mea.
mai degrabă pentru inelul camerei, pentru că bucata asta de sticlă de pe cameră, din ce am observat, nu este exagerat de rezistentă, nu are aceeași duritate ca a ecranului, apropo. Nu știu ce, încă se mai zgârie. Deci ai nevoie de o protecție, dar husa asta nu este hardcore. Acum, sincer, eu am mai folosit telefoanele lor, inclusiv pe munte, am fost inclusiv în expediție cu un V3, rezistă la căderi fără niciun fel de problemă. Adevărul e că atunci când ai cel mai subțire telefon, cea mai subțirică husă, s-ar putea să fie o idee ok. A doua problemă, ambele ecrane sunt magneți de amprente, iar fără husă, telefonul nu stă drept pe masă din cauza camerelor. Deci, dacă îl pui așa, stă. Dar fără chestia asta, și o să stea pe cameră. Acum, asta este o problemă tipică la toate telefoanele. Acum, modulul de cameră mi se pare un pic mai... Nu e aproape la fel. Devine destul de complicat să vezi diferențele dintre ele. Dar ecranele astea, pentru că au și niște folii de protecție, atrag mai multe amprente. Cel din interior însă, am ajuns să mă fac cu ideea. Nu ai cum să scapi de amprente, mai ales când pui folie pe un ecran flexibil. Ăsta nu are sticlă, are o anumită folie specială. Foliile astea nu pot fi făcute chiar așa de oleofobice pe cât mi-ar fi plăcut mie. Se văd? Se cam văd, nu? Da, când ai pliabil, trebuie să trăiești cu chestia asta, indiferent de producător. N-a rezolvat-o încă nimeni. Și apoi trebuie să vorbim despre soft. macOS este încă încărcat. Are multe chestii pe el băgate din fabrică, de care ai sau n-ai nevoie. Numai că are și chestii care te pot surprinde plăcut. Suportă 3 aplicații deschise deodată pe un ecran altfel mare. Și mai are și legături cu iPhone-ul. Spre exemplu, te poți lega la hotspot-ul ăsta cu o singură apăsare. Deci, după ce îl folosești după o perioadă așa, față de V5, nu pare vreo revoluție, dar este un update. Este un update incremental, are finisaje mai bune, nu o revoluție. Are o baterie mai mare, o balama mai dură, un ecran exterior mai bun, stabilizare foto mai bună, dar dacă ai deja un V5, poți să stai liniștit, n-ai ratat nimic. Cred că și un V3 este încă bun. Problema e că în contextul de azi, fix asta este ideea. Eu nu caut revoluție, caut cel mai bun produs la banii mei într-un an în care banii valorează prea puțin, deși noi muncim mai mult. Și acum, ironia care închide tot cercul ăsta. Telefonul ăsta, ca toate celelalte, încearcă și ele să-ți vândă AI, fix chestia care a pornit aspiratorul de bani din piață. Partea reală înainte de orice. Ecranul mare chiar ajută pentru chestia asta. Poți să lucrezi pe documente, pe stânga, și să ai un asistent pe dreapta care să-ți explice în timp real. Și nu doar cu aplicația lor. Pe un telefon normal trebuie să comuți între aplicații. Aici poți să le vezi pe amândouă deodată. Asta este partea bună. Numai că, să nu ne mințim singuri, cea mai mare parte din AI-ul ăla este același, încă o dată, Gemini, pe care îl ai pe orice Android. Poate să fie și ChatGPT, poate să fie și Claude, ce vrei tu. Forma face diferența, nu inteligența, mai ales că noi nu avem toate funcțiile din China pe telefonul ăsta. Restul e adaos. Uite, ce ziceam de Honor AI. Îți poate edita poze, AI Memories, trage așa. Turn on Bluetooth. Turn on Personal Hotspot. Lower the volume. Serios, chiar am nevoie de chestia asta? Să vorbesc cu el? Turn off Bluetooth. Show me my battery charge. Current battery is 57%. Set the battery to charge up to 80%. Redirecting you to the settings screen. Manual operation is required. Not bad. Partea asta de circle este iarăși foarte, foarte la Google, așa. Deci, ce știi să mai facă? What apps can you open for me? I can't currently configure this feature. You can adjust it manually. Open Chrome app. I can't currently configure this feature. You can adjust it manually. Sunt foarte multe setări de AI care nu merg încă în Europa. În China, chestia asta poate să-ți comande și mâncare. Știi? Foarte tare. Poți să-i spui, doar mi-e sete, mi-e foame și îți comandă de unde mi-ai comandat.
Așa, și... Ies ce știe să facă. Blur background. Asta e ușor. Arată mai bine. Upscale, outpainting. Hai să facem outpainting. Și după aia ne întrebăm de ce sunt scumpe chipurile. Toată ziua, bună ziua, ne modificăm pozele și după aia ne mirăm că s-au scumpit telefoanele. Fix chestia pe care o folosim noi pe telefoane, scumpește telefoanele. Deci, ăsta e paradoxul perfect al lui 2026. Plătești AI-ul de 2 ori. Odată când îți scumpește memoria din telefon și după aceea când încearcă să ți-l vândă înapoi sub formă de aplicație, nu? Că de-aia ți iei un telefon mare să faci AI care ți-a scumpit telefonul. Iar telefonul ăsta inteligent nu este cel cu cel mai bun marketing pentru AI. E cel care îți dă cea mai multă valoare reală pe termen lung. Tu ai nevoie de un ecran mare, cu o capacitate bună de procesare, o baterie care să țină. De-aia, verdictul meu este, nu cumpărați povești în 2026-2027, cumpărați valoare. Industria asta aleargă după profituri din centre de date și mult hype pe AI. Asta trage siliciu, trage capitalul și îți vinde un vis pe bursă chiar acum. Fără să-ți demonstreze că toate chestiile astea merită banii acum. S-ar putea să le iasă. S-ar putea să rămână totul în aer și să explodeze bula. Eu nu pariez în nicio parte, nu am acțiuni la ei. Eu fac altceva încoată, ca un lucru care livrează indiferent ce se întâmplă cu tot caruselul ăsta. Vreau un telefon care să-și țină prețul, să nu se strice, cu hardware real și încoată. Vreau 7 ani de update-uri minim, nu? Într-un an în care toți ceilalți îți dau mai mult sau mai puțin pe mai mulți bani. Eu asta cred că înseamnă să vânezi valoare dincolo de preț. Tocmai de aceea, haideți să-mi spuneți voi la comentarii. Cum arată un telefon de buget bun în 2026? Credeți că e o bulă care se sparge sau o să le iasă? Acum noi românii suntem așa mai pe comentarii și pe Caterinca, dar serios acum, cred că tipul ăsta de comportament al nostru în care hai mă să vedem cât duce chestia asta s-ar putea să funcționeze. Dar până una alta, dacă tot dăm bani de laptop pe un telefon în 2026, eu zic că trebuie să fim totuși critici. Eu zic că prețurile astea nu se calmează până în 2027. Dar dacă vreți un episod Follow the Money, pe listările astea, după ce o să iasă toate cifrele din piață, o să le discutăm acolo separat. Am încercat să aduc mai multă claritate ca să înțelegi încă o dată, dacă ne-ai auzit deja, că toată lumea vorbește, de ce se scumpesc telefoanele astea pe caz concret. Vestea bună este încă o dată că telefonul ăsta, așa cum îl vezi, se va lista cu 512 GB de stocare, 12 GB de RAM. Uite, am aici, chiar am deschis, hai încoace să vezi. Chiar am deschis, uite aici, pe GSM Arena, chiar am vrut să mă conving, uite, și am dat cu comparație. Da? Uite, diferențele între ele. Nu sunt chiar așa de mari. Și dacă te uiți la specificații, da, am un procesor mai bun, dar sunt cam aceleași specificații, aceleași rezoluții la camere. Am același, uite, vezi, procesorul este un Elite Gen 5 față de Elite-ul anterior, dar e tot pe 3 nanometri. Wafer-ele alea de care vorbesc, dar am Android 16 cu 7 upgrade-uri majore de Android, iarăși o veste foarte bună și uite, partea de stocare. Sunt curios dacă o să mai vină cu 1 tera și cu 16 GB de RAM, pentru că versiunea de care audio este 512 GB cu 12 GB de RAM. Da? Deci, una peste alta, încă o dată, e mare lucru când vedem o lansare de telefon, e mare lucru dacă prețurile vor rămâne acolo. Asta este concluzia mea și pentru asta cred că merită să dai un like. Și un share dacă n-ai făcut-o deja, cred că o să ajute în lupta cu acest algoritm fioros. Abonează-te dacă n-ai făcut-o deja și dacă ești membru, ai toată recunoștința mea. Dacă vrei să fii membru și să susții munca noastră, ai un buton acolo de desubt pe care scrie Join sau Alătură-te. Și dacă ai rămas până la final, undeva în descriere o să găsești un cod de reducere de 10% pentru orice găsești pe gb.ro, inclusiv încărcătoare care pot încărca asta, căști care pot funcționa cu asta, cabluri și toate accesoriile de care s-ar putea să ai nevoie sau să le faci cadou cuiva. Ale noastre chiar sunt făcute și ele să dureze și ținem cu dinții de prețuri cât putem și noi, deși furnizorii ne mai dau niște mail-uri care nu ne plac. Cam atât pentru astăzi, dar până data viitoare să vă fie numai bine.